Deci, a intrat pe canalul ăsta, nu? Stai puțin. Stai puțin. Ce cauți mă tu pe canalul ăsta? Ia ieși mă afară, ia. Hai. Bă, nu, glumesc. Stai acelea. Da. My first video. The Crasher. După cum ai văzut, numele meu e The Crasher sau cum vrei tu să-mi pui sau Crash. Și ce să filmez eu la primul video? De ce nu să filmez eu? Deci o filmez. De ce nu? Spune tu mie de ce nu. Da, nu aveam ce face, nu aveam ce să filmez, să înțelegi. Și m-am gândit să filmez așa o clan, știi? Dar, că tot ai intrat pe canalul ăsta, nu uita să lași unul decât un subscribe, nu să fiu ceva de genul ca youtuberul ăia. Salutare toată lumea, eu sunt Max Lade și astăzi filmăm Minecraft. Stai să mai bag părul de 5, mâna pe păr de 5 ori. Da. Nu o să fiu ca ea, adică să cer. Da, și dacă nu uitați să începem ziua de azi cu un like, un share și un subscribe, de ce nu credeți? Și te rog, nu mai dați hate, pana mea. Dai like, ok, nu dai like, treaba ta. Like, subscribe, ok. Dar dacă dai măcar să dai clopoțelul ăla acolo de lângă, stai. Ăla de acolo, cred că îl vezi și tu. Ăla de lângă butonul de subscribe. Ce să-ți mai spun eu? Eu am mai avut un cont de YouTube sau un canal de YouTube sau cum vreți voi să spuneți. Pe nume I'm Loldean. De ce nu? Și mă gândesc să mergem chiar acum pe contul ăla, nu? Deci stați puțin de în pauză și o să intru chiar acum pe contul acela. Stai că mi se vede aici. Deci acum vezi și tu ce cont aveam eu pe aici. Gangster Vegas, ultimul meu video, mă las de YouTube. Da, mai întâi hai să reacționăm la câteva videoclipuri. Stați puțin, avem aici Gangster Vegas, WWE2K, Clash of Clans, WWE2K, deci WWE2K-ul, 2K și cu Gangster Vegas, decât un episod de Gangster Vegas a fost că, na, de ce nu? Cred că ăștia au fost cele mai apreciate, adică clipurile informativ ăla, stai. Ăla, așa, ce nu mai aveam eu, pe ăla, la fel, ce nu mai aveam eu, și pe ăsta am avut 8. Și astea sunt primele videouri după o tabletă, da, deci tableta era fenomenală, prima mea tabletă, deci era atât de proastă. Vreți să vedeți cum filma? Stați puțin să mă pun eu undeva aici, ceas, nu, că îmi ocupă frontea. Stați puțin, e aceea de Clash of Clans. Așa. Și să vedem primul video, să reacționăm. Cât am sonorul? Au, l-am mutat tot. Să-i dăm drumul. Și acesta este primul meu video. Deci stai. Vedeți ce băzuit am, deci era băzuit de la cumpărat pe 100 de euro, deci vedeți ce voce aveam, deci că eram pana mea. Deci, vedeți și voi cât de bun eram la YouTube. Pe canalul meu actual. Salut toată lumea, eu sunt The Crasher și bine m-am găsit la primul meu primul meu episod de pe canalul meu actual. Deci dacă vă uitați pe videoclipul ăsta, dați un dislike, că merită, măcar un dislike merită. Hai mă, îmi dai play. Nici eu nu știu. Am să fac diferite serii pe canal. Diferite serii? Va fi Minecraft, Pocket Edition. Shadow Fight, deci să filmez Shadow Fight pe telefon ar fi ceva
Mirobolant. Nemai văzut. Și jocuri. Joc jocuri, de ce joc jocuri, știți? Videoclipuri de la ca Pink. Nu prea îmi plac. O vezi acestui canal la început. Când eu... Ascultați aici. Amintiri din copilărie. Vedeți? Calculator. Da. Am 11 ani. Aveam. Aoleu, aveam deja 11 ani. Și îmi băga să trec pe calculator. Și eu vedeam că unii că descărcau muzică după YouTube. Și vreau să descarc și eu. Dacă de pară eu să descarc jocuri pe YouTube. Am scris. Da, da. Eram mare fan. Sunt mare fan Spider-Man. Am scris Spider-Man. Și a apărut un video de la Stunter. Deci stați puțin. Spider-Man. Că tot vorbești de Stunter, după video ăsta o să vă arăt tipul care m-a inspirat și na, înțelegeți, acum intră mai în emoționale. O să vă arăt și canalul tipului. Tipul s-a cam lăsat, nu mai e atât de activ și asta mă cam tristează, deoarece el cam e eroul meu, înțelegeți. Asta pot să-i dau dreptate vechiului eu, adică lui Lolean. Web of Shadows. Acel joc. Spider-Man Web of Shadows. Mi-a schimbat total ideea despre joc. Da, sincer să fiu, chiar mi-a schimbat total ideea de jocuri, deoarece eram atât de bătut în cap, nu știam. Deci, credeam că GTA Vice City, voi știți că credeam stați puțin, cât credeam că are memoria, cât ocupă. Un fucking mega. Deci eram atât de bătut în cap, imaginați-vă. Au despre YouTube. Sau despre tot ce era în capul meu. Da. Eu nu prea eram interesat de YouTube. Nici când am auzit că poți să faci bani din el. Ca un job. Da, deci poți să faci bani din YouTube acum, dar dacă ar trebui să faci 50 de videoclipuri pe zi, să ai la fiecare câte 100.000 de vizualizări și să pui pe fiecare 50 de reclame. Dar am văzut că poți să joci anumite jocuri. Deci, sincer să fiu, eu nu fac YouTube pentru bani acum, așa. Pentru că n-am de ce, pana mea, n-am nici parteneriat cum să vă parteneriat cu YouTube când n-am nici 100 de abonați. Poți să te gândești cu abonați, poți să devii popular, poți să faci fan. Shut up. Hai să vedem, stați puțin, chiar mă bag în ceas și chiar mă enervează. Hai să vedem al treilea videoclip cu intro-ul. Mirobolant. Miraculos. Deci, mirobolant. Ia să vedem apoi cine am filmat pe tableta asta, era tableta lui Vorme, deci tableta aia filmată de bine, stați să mă pun peste ultimul. Filmată de bine, Paolo! Dar acum mai filmează atât de bine, așa că, ne, hai să vedem următorul videoclip cu Slither. Eu deja pot să sunt intro-ul. Ce cauți aici? Stați puțin să dăm la început. Salutare toată lumea și bine m-am găsit la un nou episod. Astăzi filmăm Slither.io. Salut toată lumea, eu sunt The Crash și astăzi filmăm. Da. Deci asta a fost ceva ce a rămas în istorie. Deci stați puțin să dau sunetul mai încet aici să aud. Wow, la maxim avem. Aici videoclipul ăsta se aude din ce în ce mai tare. Și da, titlul, cred că îl vedeți. Cred că titlul ăsta îl vedeți acolo, nu? Uite, titlul ăla chiar adevărat. Se aude o palmă pe fundal. O palmă se aude pe fundal, deci pai de capul meu, se aude o palmă pe fundal. Bau! Da, să vedem dacă mai e. Asta să vedeți prima mea fază mișto. Stați că-i dam la început. Jap, ne scriem numele. Ne scriem numele. Gata, cred că s-aude sunetul prea tare pe filmare. Da, da. Să-i dă drumul, play online. Ce ceva?
Man, știi ceva? Da, dracu, cine mă trebuie aici? Căcat. What the fuck? Stați sau Hai, să mama, pentru un moment dat hai să la boli să neașă. facecam. Mamă! Mamă! Da, tare, vină cu aici. Și unul, și tu mai omor să pe cineva, iar sora mea a stricat cât a putut tare. Dați kill pe valul ăsta. Asta-i aici. Stați să vezi aici după momentul ăsta, deci a fost ceva umoristic. Și să vedem. Ați auzit bine, fugi, fugi, fugi. Ia să vezi acum, palmă pe fundal. E sora mea cu mine, dacă vreți să știți. Stați puțin Sora când... mea cu mine, dacă vreți să știți. Stai să văd dacă s-aude palma aia. S-a auzit palma, deci s-a auzit palma, deci nu cred. Nu cred, s-a auzit palma, nu cred. Nu cred. Deci că după videoclipul ăsta cred că o să ajung la ceva pe poliția YouTube-ului sau corupție de minori sau nu știu. Hai să vedem alte videoclipuri. Asta e acum o lună. Sal. Shut up. Și acum hai să vă arăt canalul lui Stunter, eroul meu. Stați să pun eu facecam pe aici. Da, stați puțin, era în cadă telefon. Deci uite, uitați, tipul ăsta e cel care m-a inspirat să fac YouTube. Da, scrie bine Minecraft, tipul știe să joace Minecraft. Și da. A, da, și vreau să vă fac o recomandare de canal. Să râdeți de el. Să-i dați mai multe dislike-uri decât meritați. 15 abonați și nu-i merită. Stați puțin că o să pun stop la filmare și o să intru pe canalul lui. Dar nu fiți cu rău, că nu fiți rău cu el, e vorul meu, știți? Nu fiți rău cu el. Dar dați la dislike-uri, hate, cât puteți. Deci, maxim. Eu sunt Spidey. Bine, m-am Dați găsit la dislike. un episod de... Nu merită. Am mai filmat de mult și m-am gândit să mă apuc. Deci tipul are 13 abonați. Hai să... Nu merită. Da, nu mai contează. Dați puțin să mă fac și eu așa. Mai mare. Mai mare merge, nu? Nu, eu am fost Crasher. Și da. Vă salut. Până data viitoare. Lăsați acolo un subscribe măcar. Like puteți să-l lăsați, puteți să nu, că nu-mi pasă. Măcar subscribe acolo, dacă puteți ajungem la 10 abonați într-o lună. Să vedem. Deci, stați puțin. Deci, până pe data viitoare, eu am fost The Crasher. Dacă vă place primul video, bine, dacă nu-mi pasă. Și v-am salutat. Sper că v-a plăcut intro-ul de la început. Bye, bye.